Bună dimineața tuturor și bine v-am găsit la un nou vlog, de data aceasta puțin mai răcit față de celelalte vloguri. Astăzi o să mergem împreună cu Imogen și cu Stresul undeva la Cătălin Talent, nu știu exact unde stă, o să aflăm ulterior. Deci am înțeles, Stresul astăzi împreună cu Imogen vor să facă cel mai frumos cadou unui puști, să zic așa, de 16-17 ani, nu prea știu exact ce vârstă are, dar cred că se va bucura enorm. Și vom merge, cred că în Alexandria, acolo unde ei îi vor face o surpriză foarte mare acestui copil. Ne vedem ulterior. Bau! Am plecat, merge să luăm pe Stresul. Revenim cu update. Conduci tu, Stapi? Salut, Stapine! Salutare, Nexus. Salut. Andreas! Ia uite aici. Uite, avem aici tot ce ne trebuie. Și unde punem calculatorul cu aia? Hai mă că găsim noi, nu e problemă. Merge, ia asta, ia asta. Am luat așa că cred că e frig acolo la... E cam frig. Salut! Bă, ești nebun! Ce zici, bă? S-a brigada. Doamne Dumnezeule! Ce faci? Eu ziceam că e mai înalt să mor dacă te-ai. Ia, suntem? Suntem identici. Very cool! Te văd, la mulți ani, Mersi frate. mult de tot. Încântat, Cătălin. Mamă, hai să vă deschid poarta, băgați mașina. Băgăm mașina în curte? Da, frații mei. Mirosul de căcat. Băi, Dă-n ăsta, ne ducem toți. coaie, du-te. Ia-mă Snickers. Ia-mă Snickers să moară aia dacă te mint, dacă nu vrei Pui Snickers. Imogen se închină la bale ca să străiască. Bă, lasă-mă pe jos. Run. Dar vezi că miroase mare fel. Doamne, ferească sfârcul, stai mă dracu că avem carne cu aia, ești nebun. Hai să mergem înapoi. Cicică. Ce ai mă, negruțul? Băița m-am știut acum la copil, așteptăm să iasă și revenim imediat să vedem reacția. Da, mă, stai că scoate. Salut! Băieți, eu mi-am îndeplinit scopul. Este astăzi ziua mea. Stresul s-a ținut de cuvânt, este un om care a fost wow și îi mulțumesc din suflet că s-a ținut de cuvânt și este o persoană care este de cuvânt și noi astăzi oferim un calculator. O recomandare de la Cătălin Talent. Ia vino Andrei să facem o poză aici, că lui Imogen e rușine. E rușine că a rupt prea rău copiii aia pe internet și nu mai vrea să-i mai rupă și pe offline. Să-i rupem Andrei. Trage-mă și toba aia. Toba rămâne la noi, Andrei. Păi poți să-i pui la calculator să Ține-o tu, mă, dea ține-o tu, randament. frate, să facem toți. Uite, el face cu asta. Ține-mă, ține, că mor tu. Ia toba în brațe. Hai mă, ia toba în brațe. Hai mă, ia ăsta. Nu e mai bine să-i dai lui ca să țină să... Lasă-l mă că e prea mare. Hai să facem poză. Hai, Andrei la mic. Gata. Fă cu hai, fă. Hai, Andreea, vină. Ia, stai așa să o fac și eu. Să o fac și eu, dar amintire așa. Mai puteți? Nu o pun pe nicăieri, da. N-au problemă, stați niște. 3, 2, 1 și gata. Mulțumesc mult. Câteva ventilatoare. Să-ți aminte? Ia vezi mă că e plug and play. Să ne băgăm înapoi în cutiile și... Să fac cutiile. Da. E cel mai bine. Mamă, ce bucuros sunt. Enorm de mult sunt bucuros. Ești mai bucuros decât Andrei. Ești bucuros, Andrei, sau Sunt nu? bucuros că pot să fac o viață fericită și mi-aș dori foarte mult toată lumea să facă la fel. Pentru că cu rasismul și cu chestia asta nu câștigăm nimica. Noi ca oameni trebuie să fim un pic mai prietenoși. Ce Dumnezeu a făcut cu capul ăla, mă, l-am pierdut? Uite-l aici ăsta. Nu ăsta, am venit eu cu un cap. Nu l-ai lăsat jos acolo? Am pus jos aici. Asta acum o să înveți mai bine. Cu calculatorul ăsta. Înveți de pe internet, îți descarci referate. Da, o să-i fie mai...
Dă-i cu noroc. Jos acolo. Poate era închis ăla de la sursă. Oh! Super, Și super. pe interior cu RGB cu tot. Păcat că... Îți place? Da. Să stăpânești sănătos. Mulțumesc. Și acum o să-ți fie ușor. Cablu de Trebuie internet și aveți? netul băgat? Da, aveți? Da. Trebuie da și internet. L-am scos eu mai devreme că ne-a Și un cablu lung de... Căutați un băiat care nu are laptop sau calculator și mi te-a nimerit pe tine. Știa domnul profesor de el, că el când făcea cu domnul pe calculator în clasă, el zicea mereu: vreau și eu un calculator, vreau și eu un laptop sau ceva de genul. Noi fiind cu casa, Eu te-am n-am preferat avut pe tine, posibilități pentru că deocamdată dânsul îmi recomandase pe altcineva. Și după aceea m-a sunat domnul profesor ieri și mi-a zis ceva, că vrea să doneze cineva un calculator. Dar nu s-a așteptat la cine? Da, nu Nu, știam. nu te așteptai, nu? Și am zis, e ok, dacă dumneavoastră vreți să-i dați voi, da. Da. Îi mulțumesc lui Stresul că s-a oferit să facă pentru mine giveaway-ul ăsta, așa se numește, ca un fel de giveaway. Și îi mulțumesc din suflet că a venit. Greu găsești oameni cu inimă, foarte greu. Și Imogen, la prima oră s-a dus să cumpăra Hai, Andrei. monitorul. Hai, Andrei, ia de aici Da? mouse. Ia de aici, joacă-te cu mouse-ul pe click în puști. Hai. Hai să rupem găinile. Știi jocul? Trebuie să te ferești de ouă. Mă așteptam să nu știe să folosească calculatorul, dar eu mă bucur foarte mult că știe să folosească. Și noi vă mulțumim frumos. Stăpânit sănătos. Ăsta are multe ventilatoare, o să-l lăsă. Nu vă supărați dacă stăm în stop, nu? Nu, doamne ferește, de ce să... Nu uitați aici, are Este ventilatoare. fericit. Oricum o să-i steroizi. dau comandă de birou și o să-i instalez calul. Urmează aici cum termin Chicken Invaders. Trebuie să-l termin pe tot? Logic, nu plec de aici. Trebuie să nu iei ouă și să nu intri în găini. Aoleu, am luat și unul. Asta este. Cătălin s-ar juca și el, dar nu le are cu Chicken Invaders. Eu nu pot să trec de o mică parte din Mad Max și îmi spui de jocul ăsta. M-am jucat și eu Mad Max de la, dar n-am mai avut timp să mă mai joc. Îmi place foarte mult jocul ăla. Cum o fi să obligi copilul să se joace Chicken Invaders, că ai tu... ai tu tinerețe, ai tu jocuri din tinerețe neîmpărtășite, n-ai avut cu cine să te joci când erai mic și acum obligi copilul să se joace Chicken Invaders cu tine. L-aș pune și pe Cătălin, dar a depășit vârsta, dacă a trecut de 35 nu mai are voie să Hai mă, joace lasă Chicken că până la Invaders. 50 de ani nu mai de-astea o să joc. Nu mă las de ele. Am jucat aseară, Samp. Ai jucat Sam? Mă omorau ăștia continuu. Lăsați-mă să fac și o misiune măcar. Aoleu. Am trecut cu bine după peste primele, aoleu. Ultima viață. Cred că aici era wave-ul ăsta, la revedere. Ce mă? Facem și pe ăsta, ce nu las să ia nicio viață de asta, logic, ești bună. Trebuie să cărăm, nu? Vezi că vin din spate. Uite mă, întorc fundul la noi de inile astea. Ia și tu ăla, să-ți mai crească și ție puterea. Cam asta a fost. Adios, ultima viață. Acum nu poți decât să mă filmezi pe mine cum termin jocul ăsta. O, alte 4. Nu, n-a fost alte 4, sunt sticky keys astea. Ai shift-ul? Dezactivăm, da. Că ne spamez prea rău. Ia să vedem. Dați-vă mânca vașcura voastră. Dați-vă, tată. Dați-vă să iau copanul ăsta mare. Nu l-am minorit.
Da, mă, că mă fac o viață acum. Încă un bonus. Ce ai făcut? Să mor. Asta a fost Stăpino. 4. Și ne auzim. Te pupăm. Da, mami. Sănătate multe, să te bucuri de el la maxim. Ce putem să zicem? Hai să mergem. Vă mulțumim mult. Să rămână bine. Plăcerea a fost plăcerea noastră. Plăcere să... Așadar, băieți, ne-am întors de la băiat, i-am lansat PC-ul și am venit la Cătălin, unde ne-a pregătit un grătar, am și mâncat extraordinar de bun, n-am mai stat pe gânduri. Și acum vine tortul. Mergem acum să vedem. Haideți cu noi. Bă, nu cred! Stai așa, stai, ia. Mamă, Ia tu asta de aici. Gata entuziasm fac. Ia. Hai să băgăm. Cred! Stai, Oleac, stai, Oleac, stai, Oleac, Mamă, stai, ce Oleac. super, bă! Bă, dar am luat o lumânare dintr-o parte, una dintr-o parte, să văd că nu găseam 37. În locul tău e prea... Nu, n-am găsit 30. Stai că voiam să-l arăt Olea pe live. Hai, bagă live-ul, adu live-ul. Adu tableta. Nu, ăsta. Nu, Adu-mă tableta. trebuie să-l arate la laptop. La laptop. Dar nu asta, hai că... Dar nu stă, bă. Hai, varză de țigănească. Bagă repede și suflete. Stai, Olea, că să nu filmezi Ar fi partea bună una de aia cu donații. Mădălina acolo de la părul tău. Nu crezi că ți l-a cam ars? asta. Stai, Olea, că să Luați nu... câinele, mâncați și. Dai drumul acolo? E dat. Stai așa, bă, hai. Stai mă să-ți cântăm, bă, bă, stai mă. Mulți ani Trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Cine să trăiască, cine să trăiască, la mulți ani. Talentul Să trăiască, talentul să trăiască, la mulți ani. O să mergem la pușcărie toți. Ai, ai. Bravo, bravo. Dă drumul la câini. Și acum vine! Ai. Acum vine! Distracția cea mai mare! Acum vine! Acum vine și distracția! De la bombe ai ajuns Și acum, băieți, vine distracția! Stai! Merge perfect. Da, sărim pătul. Este! Mamă, ai luat pe placul meu, că mor eu. Bun. Diplomat. Bă, băieți, revenim cu outro de la o săptămână de la filmarea clipului, pentru că nu știu ce s-a întâmplat cu el. Cred că am uitat să apăs butonul de rec, n-am înregistrat, nu mai țin de ce s-a întâmplat. Și acum la editare am văzut că ne lipsește outro. Așadar revenim acum cu un outro rapid, nu mai sunt prea multe de spus. Sper din tot sufletul că am făcut cel mai frumos cadou lui Andrei și că o să se bucure la maxim de cadoul oferit de Imogen și Stresul. Ne bucurăm din tot sufletul că le-a dat Cătălin Talent ocazia lui Imogen și Stresul să facă acest cadou posibil acestui băiat. Și noi ne revedem pe data viitoare. Nu uitați să apăsați și voi acolo pe butonul de subscribe, pe butonul de like. Să ne vedem cu bine cu diverse clipuri, de data asta cu clipuri mult mai energice și ne vedem de data viitoare. Pa!